Bine, dar n-am zis și noi de ce mergem la Constanța. Facem un zbor de repoziționare al avionului. Și de ce nu mai e Bogdan cu tine, mă? Bogdan e ocupat acum. Mai are și el viața lui, treburile lui. De ce faci decantarea fix din punctele alea? Pentru că sunt cel mai jos. Și de ce este atât de importantă decantarea? Că poți să condenseze, să ai apă. Și dacă ai apă, ce se întâmplă? Se oprește motorul. Și dacă se oprește motorul? Dacă se oprește motorul pentru că ai apă în benzină, înseamnă că ești... Eu pot să... Suntem pe platforma de la Băneasa. Asta voiam să zic, este într-o parcare foarte mișto. Într-o parcare care este demnă de aviația generală. În momentul de față, aeroportul Băneasa este cel mai modern din punct de vedere al aviației generale și costurile sunt chiar Decente. mai mult decât decente. Aici e Academia. Acolo clădirea aia se fac două simulatoare full motion. Și după clădire este cocoșatul. Și vine miros de mici. Acum miroase a mici și a ceafă prăjită. Bate vântul din direcția bună. Uite, se vadă oamenii, uite așa arată benzina de aviație, e albastră. Avgaz 100 LL, da. Uite să vadă cum arată de sus avionul. Dacă stai așa, nu se vede. Și uite, acolo scrie Avgas Only. Nu mai băgați benzină de 100 de la OMV, chiar dacă aveți estifică, nu e bună. Părerea mea, e mai bun Avgasul. Băneasa Ground, bună ziua, vă spune November 90 Tango Charlie, poliția de parcare 25, informația Victor, solicităm pornirea motorului. November 90 Tango Charlie, Băneasa Ground, pista în serviciu 25, informația Victor, Chiașul 014, află pornirea motorului la indicații dispatcherului. Liberă pornirea motorului, November 90 Tango Charlie, mulțumim. Clear prop? Ground November 90 Tango Charlie, solicităm rulajul. O să ieșim pe aici și o să mergem așa. November 90 Tango Charlie, urmați mașina Falomi și vă opriți la intersecție cu Bravo. Urmăm Falomi și ne oprim la intersecție cu Bravo, November 90 Tango Charlie, mulțumim. Mergem? Da, mergem. Let's go! Cât de mișto. November 90 Tango Charlie, gata de copiat, autorizat, ce? Afirmativ, gata de copiat, November 90 Tango Charlie. November Tango Charlie, sunteți autorizați zbor VFR către Tuzla cu ieșire prin Cojești, 1000 de picioare în CTR, afișez cu transponder 6707. November 90 Tango Charlie, autorizat zborul VFR către Tuzla, ieșire Cojești, 1000 de picioare maximum în CTR, transponder 6707. E mișto la Cessna e că stai cu geamul deschis și stai așa frumos, deci nu-ți trebuie aer condiționat. A întrebat cineva de ce nu au avioanele aer condiționat. Păi este un răspuns foarte simplu și în același timp foarte complicat. Pentru că, în primul rând, mare parte din avioanele care sunt făcute în ziua de azi sunt gândite în anii 50, 60, 70, 80. Atunci nu exista tehnologie atât de performantă încât să montezi instalație de aer condiționat pe avion, pentru că era foarte grea. Apoi, o instalație de aer condiționat este un lucru oarecum complex în funcționarea unui avion. Știu că pare incredibil, așa este. Deci e o instalație destul de complexă care necesită niște mecanisme destul de complexe când vine vorba de gândirea unui avion. Și mai sunt două considerente extrem de importante. Primul dintre ele ar fi că o instalație de aer condiționat este grea și îți ia din capacitatea de încărcare a avionului, adică de ce să pui o instalație de aer condiționat de 100 de kg când mai bine iei benzină. Un avion, am mai spus chestia asta, sau nu știu dacă am mai spus-o pe vlog vreodată, nu poți să-l încarci la refuz ca o mașină. El are niște limitări. Nu poți să încarci full benzină, full oameni, full bagaj, nu merge. Bagi jumate benzină, oameni și ceva bagaje și tot așa. Și mulți preferă să aibă useful load-ul mai mare, așa se numește, decât să aibă aer condiționat care, uite, acum de exemplu sunt 27 de grade afară, dar din cauza că bate vântul pe aici chiar nu trebuie aer condiționat. Deci Bate vântul din cauza elicei care bate se de la află în elice. față, da. Deci nu ai nevoie. Apoi mai este un alt considerent la avionul ăsta, după cum ai spus în alt vlog, la avionul ăsta, pentru că ăsta are aripa sus și nu-ți bate soarele în cap. Dacă eram într-un avion în care îți bătea soarele în cap, te rugai la Dumnezeu să ai aer condiționat. Era Diamond. Așa. Și mai e un considerent, îți ia din putere. Știu că pare absurd, dar de exemplu la Diamond, în cazul Diamondului care are instalație de aer condiționat, în cazul unui engine failure, în care trebuie să urci într-un singur motor,
dacă ar fi instalația de aer condiționat pusă, ar fi cuplată și ai merge cu motorul ăla, doar cu motorul ăla, ți-ar lua cam 200 de picioare pe minut din urcare, ceea ce este ce poate face diferența între viață și moarte în unele cazuri. De exemplu, uite, când este foarte cald, la avioanele de linie nu se folosește instalația de aer condiționat, PEX-uri așa le spune, Pressurized Air Conditioning Kit, pentru că mănâncă foarte, foarte multe resurse din resursa de putere a motorilor, a avionului implicit. Acesta este răspunsul simplu, extrem de complicat. November 90 Tango Charlie, continuați rulajul pe dreapta Bravo, Charlie Foxtrot Delta pentru așteptare 25. Uite, de exemplu, la avionul ăsta, că vrei să-l cumperi nou, când am sunat eu să întreb cât costă și așa, am întrebat și dacă au aer condiționat, gen să-ți instaleze Factory Installed Digital Air Conditioning. Exact asta este denumirea foarte pompoasă pentru un compresor de frigider, că asta este de fapt. E un compresor de frigider. Și da, avem și mi-a spus că e $70.000. Da, e foarte mult, într-adevăr. Poți să cumperi un avion cu $70.000, ce-i drept. La mâna a doua un avion decent. Și așa că mai bine, nu. Vântul din 200 Aici. grade 7 nord, pista 25 November 90 Tango Charlie, aveți liberă decolarea. După decolare, pe cap 1000 de picioare. Liberă decolare, după decolare pe capul piste 1000 de picioare. November 90 Tango Charlie, mulțumim. Acum, care-i treaba cu avionul ăsta? Nu pot să-i dau un blană, chiar dacă el are o valvă care ar Delta e cu Charlie Mike. permite să facă overpressure. Îl dau la 32 de inch și 2400 de RPM, 24 fuel flow, 24 de galoane fuel flow. Îl accelerez așa frumos. Progresiv, Pentru nu toți dai blană urmăritorii, din prima. nu mai dați blană la avioane din prima, că nu faceți bine deloc motorului. Uite așa frumos, să nu ragă, să nu... Uite, 24, perfect, ia uite, 70 de și trage așa frumos de el, bam! Au ce frumos merge. Avioanele zboară singură mare parte, să știți. Singure, pardon. Și acum urcăm cu maximum performance. Urcăm repede așa să prindem altitudine în caz de se întâmplă ceva, să avem margini de safety. Așa. La safety altitude, după aia reducem și setările de urcare. Reducem. Am ajuns deja la 1000 de picioare. Reducem 25 de inch manifold pressure, 2400 RPM, 16 galoane fuel flow. Acum lucrurile sunt foarte aglomerate. Așa, o să decuplez autopilotul și o să virez eu manual. Pentru că virează prea încet. Aveți nevoie de backtrack pentru O decolare? să scot și flight directorul. Lucrurile se pot aglomera foarte repede aici în spațiul aerian de la Băneasa. Pentru că sunt foarte multe aeronave. Foarte multe aeronave și este și spațiul aerian de la Otopeni. Și dacă nu ești atent, ajungi în spațiul aerian de la Otopeni și nu vrei asta. Pentru noastră Alfa 6762. Astăzi este și va fi foarte aglomerat. Și oricum va fi din ce în ce mai aglomerat la Băneasa, pentru că aviația generală, deși mulți nu văd chestia asta, se dezvoltă în România. Poate și cu ajutorul nostru o să mai cumpere măcar 2-3 persoane avion sau o să facă alții, nu știu, 10-20 de oameni în școală și tot așa o să fie un efect de bulgăre. Probabil că în 10-15 ani o să fim și noi la nivelul ungurilor măcar. București informare, bună ziua, vă spune November 98 Tango Charlie. November 98 Tango Charlie, continuați? November 98 Tango Charlie, zbor VFR Băneasa, Tuz, la momentul de față la ieșirea din CTR Băneasa prin Cojești, 1200 de picioare după 1014, afișăm 6707, estimăm Tuz la 1125. November 98 Tango Charlie, confirm. Vedeți că sunt câte unii care, vedeți, acum vorbesc foarte repede, foarte relaxat, asta e din cauza experienței. Da, am văzut niște chestii foarte tare în care unii aveau scris pe caiet ce trebuie să vorbească. Mi s-a părut fascinant lucrul ăsta. Ce răutăcios acum să dai oamenii în gât aici pe camera. Nu sunt răutăcios, dar așa am văzut și eu, zic și eu acum. Aveau scris pe caiet cum trebuie să facă. Oamenii poate n-aveau experiența ta și... Păi, știu. Vreau Adică... să țină și ei minte ce trebuie să zică, ca pe o poezie, că de fapt asta e ideea. Știți cum învață unii Luceafărul 99 de strofe ca pe o poezie? Ceva de genul. Da, știu și o poezie. Cu foicică foaie. Dacă o știe cineva să o scrie în comentarii pe asta cu foicică foaie. Eu nu știu. Bravo. De cine e scrisă? Da, e din popor.
a fost și episodul de astăzi. Am ajuns și noi la mașină, urmează să plecăm la București. Sperăm că v-a plăcut zborul nostru de la București la Constanța. Pentru mine a fost foarte mișto. Până data viitoare, v-am pupat și vă așteptăm la următorul episod. Nu uitați să ne urmăriți pe Instagram, pe Facebook, pe TikTok și mai ales pe YouTube, pentru că acolo e cel mai important pentru noi. V-am pupat! Nu știu cum naiba l-ai făcut tu să-ți ajungă, gen. Dintr-o parte într-o-alta, serios să zic. Așa trebuie puse, corect? Asta e poziția lor. Le-ai ridicat aia în sus atâta? Bogdan is avoiding wedding. Avoiding weather, da, chiar că.